Brother, what's that? Ce ați văzut acum e de la Oscars. Omul tocmai câștigase Oscarul a doua oară pentru cel mai bun actor, Adrian Brody, cred că îl cheamă. Și ai nevastă sa, cluțul, așa, din omul urma să aibă speech la Oscars, avea o gumă în gură și a zis, un gunoi ceva, a ajuns-o pe nevastă sa. Și i-a dat lui nevastă, i-a aruncat, bă, și a prins guma, mă. A prins la 2 metri guma, ca un cățel antrenat. Ce e și mai dement, după această interacțiune, pe covorul roșu, cred că a venit un co-star sau ceva, o altă actriță și, de față, cu această nevastă a lui Adrian Brody, prima oară i-a spus, s-a uitat, actrița asta s-a uitat la nevasta și i-a spus, îmi pare rău, dar trebuie să-l sărut că nu mai pot. Bă, și l-a sărutat, mă. Ce credeți că a făcut, mă, nevasta asta? Bătea din palme, mă, în timp ce ăștia doi se sărutau la 1 metru de ea. Și toată lumea bătea din palme. Toată lumea, inclusiv nevasta, care e cuțul aici. Gen, doar la Hollywood. Bine, nu cred că doar la Hollywood, sunt mulți demenți prin lumea asta, dar imaginați-vă în România ce se trăgeau de păr la noi două femei pentru un prost, evident, cum e și în cazul ăsta, dar wow! Uitați exemplul de aici să vă luați dacă nu știți ce e respect de sine.